Bună ziua, dragile mele balanțe! Bine ați venit la etalarea bonus pentru luna ianuarie, etalare cu mesaje de la cărțile Oracol, special pentru voi toți cei care aveți Soare, Luna, Ascendent sau Venus în balanță. La mulți ani încă o dată, vă doresc un an nou minunat și să dea Domnul să fie cât mai lină această tranziție de la 2025 către 2026 și să vedem. Să sperăm că mesajele de data asta vor fi unele foarte pozitive, pentru că mi-aduc aminte că ultima etalare de la voi a fost una un pic așa, m-a impactat până și pe mine. Hai să vedem. Primele mesaje pentru voi. Dă drumul. Eliberează-te de ceva. E ceva ce te trage în jos. Că e o situație, că e o persoană, că e un gând, că e o limitare de-a ta, nu are importanță. Dă-i drumul. Trădare. Fă pasul. Pentru unii dintre voi aici e flow. Fii pe flow. Curge. Adaptează-te, readaptează-te. Pentru unii dintre voi este vorba de a da drumul unei persoane care te-a trădat și care, lângă care încă trăiești, probabil, și care această durere a trădării acestei persoane te trage în jos, te afundă din ce în ce mai tare, nu te lasă să te desfășori, îmi vine să zic. Nu poți să mai fii tu însuți de când s-a întâmplat ce s-a întâmplat. Și aici e vorba despre, ok, ajunge. Ieși din acest cerc, ieși din ghearele acestei trădări. Îmi vine să spun tai legăturile cu trădătorul. Nu știu de ce îmi vine să zic asta. E prima oară când simt să spun asta acestei cărți. Da? Fă pasul. Este un moment de readaptare, este un moment de un alt drum pentru tine. Momentul eliberării de toate acele situații sau persoane care nu au făcut decât să te tragă în jos, decât să te mintă, să te trădeze și să te ducă de nas. Și e momentul să începi să o iei pe un alt drum. Tu trebuie să te readaptezi la un alt ciclu, îmi vine să zic. Ține de tine să faci pași, să faci pașii către această nouă etapă a vieții tale. Hai să vedem ce alte mesaje mai avem. Avem doiul de cupe. Mesajul spune așa. Unii oameni sunt ca dovleacul pentru condimentul tău. Nu are nicio noimă acest mesaj. Traducerea cel puțin nu are nicio noimă. Dar eu înțeleg că ce vrea să ne spună de fapt este că există persoane care sunt care au un rol în viața noastră. Doiul de cupe este cartea contractelor sufletești, a sufletelor pereche, dacă vrei, în general, a conexiunilor sufletești. Dacă tu ai avut o conexiune puternică cu această persoană care te-a trădat, de exemplu, și nu poți să ieși din infernul ăsta în care trăiești de atunci, aici este o lecție de învățat. Fiecare dintre noi avem partenerul pe care trebuie să-l avem pentru a experimenta și pentru a învăța unul de la celălalt ceva în această viață. Experimentăm iubirea prin celălalt și învățăm lecții prin celălalt. Celălalt este întotdeauna oglinda noastră. Această persoană a fost condimentul de care tu aveai nevoie să înveți ceva, probabil.
Și aici nu vorbim neapărat doar despre iubire, putem să vorbim despre un prieten drag. Doiul de cupe nu este doar cartea îndrăgostiților, da? Sau a contractelor de genul iubire. Vorbim despre oricine cu care tu ai avut o relație foarte strânsă, da? Și te-a trădat, despre asta e vorba. Treiul de monede. Treiul de monede spune așa: după cum spune proverbul, munca în echipă face ca magia să funcționeze. Aici a fost vorba despre faptul că tu nu ai simțit că faci parte dintr-o echipă alături de persoana asta sau alături de persoanele astea de care tu, te-ai simțit trădat. Aici avem, dacă ne uităm la ambele cărți, avem reuniuni. Două persoane care au strâns dovlecii de pe câmp, sunt foarte mulțumiți de producția de dovleci pe care au avut-o și aici împart așa un pahar de cafea, nu știu, au ceva de băut în mână. Sunt foarte mulțumiți. 2 de cupe, da? 3 de monede este tot o reuniune între prieteni în care aici nu se exclude nimeni. Avem două persoane care arată foarte impecabil, foarte frumoase, ca și cum ar fi, știu și eu, din sânge albastru. Astea două de aici sunt foarte elegante și foarte așa. Și cea de-a treia persoană pare așa, mai de la țară, mai din topor, îmbrăcată într-o rochie, cu o coadă de cal prinsă, cu o bentiță pe cap, dar n-au nicio legătură. Și totuși sunt acceptate. Este acceptată, această persoană în acest grup de sânge albastru. Da. Aici vorbim despre faptul că dacă tu nu te-ai simțit acceptat sau, știu și eu, nu s-a tras la aceeași căruță, domne, că Treiul de monede este o carte a echipei, da? Suntem o echipă, tragem împreună către același obiectiv. Dacă tu nu ai simțit că faci o echipă și n-ai simțit decât minciună, trădare, manipulare sau ce-o fi fost, da? Aici lecția de învățat este că tu trebuie să ții cont întotdeauna când intri într-o relație, să vezi să vezi dacă există această dorință de a forma o echipă, da? De a vrea să tragă în același sens cu tine. Să nu mai ajungi până la a trăi trădarea, a suferi. Avem pajul de cupe. Pajul de cupe este un visător. Aici avem următorul mesaj. Lasă-te continuu surprins de acest lucru numit viață. E ca și cum poți să te iluzionezi din nou. Nu contează că ai trăit ce ai trăit, nu contează cât de trădat ai fost, cât de dezamăgit ai fost de această viață. Ai trăit experiențe care ai avut nevoie să le trăiești. 2 de cupe. Ca să înveți lecția echipei. Ca să înveți cum să alegi partenerul bun pentru tine. Așadar, aici este vorba despre a te despărți de o persoană. În această poveste este vorba de a rupe legătura cu o persoană care te-a trădat. Insist să spun, nu neapărat de iubire, poate fi un prieten, poate fi cineva din familia ta, poate fi oricine cu care tu ai avut o relație de conexiune sufletească, da? Și aici ți se spune că până tu nu înveți lecția asta de muncă în echipă sau de a vedea dacă celălalt vrea să facă parte din echipa ta, cum ar veni, învață această lecție și după aia iluzionează-te din nou de viață. Nu trebuie să mori. Nu trebuie să te lași în continuare tras la fund, trăind în infern, doar pentru că nu ai ales bine în trecut.
Fă pasul și ieși de acolo, readaptează-te. Acum e vorba să începi un nou ciclu, după cum am spus la început. La capătul cărților avem 5-ul de cupe. Da. 5-ul de cupe e tristețe. Aici avem mesajul următor. Ceaiul vărsat nu este sfârșitul lumii. Aici avem o persoană care i-a scăpat ceștile pe jos, s-a vărsat ceaiul pe covor și mamă, ce mai plânsete pe ea. Da. Nu-i sfârșitul lumii. Ai pierdut. Ai suferit. Ai fost rădat. Da, toate lucrurile astea s-au întâmplat. Dar asta nu înseamnă că trebuie să se sfârșească viața ta. Nu. Aici e din nou se insistă pe acest aspect. Nu contează ce s-a întâmplat. Dă-i drumul acelui eveniment, acelor evenimente, acelor persoane și îndreaptă-te către un alt ciclu. Învață lecția să știi să alegi mai bine în viitor. Hai să vedem. Înțeleg iubirii. Încredere. Această situație are nevoie de credință sau încredere. Factorii religioși și atracție. La capătul cărților avem căsnicie. Pentru unii dintre voi, ce vă ține încă în această relație, lângă această persoană care v-a trădat și care nu a tras la aceeași căruță cu voi, este probabil religia sau este acel concept de, Doamne, există foarte multe persoane care s-au căsătorit religios. Eu n-am făcut nunta n-am făcut nunta la biserică, nu, eu m-am căsătorit la tribunal, la civil, cum se zice, da? N-am simțit niciodată nevoia, nu m-a atras niciodată să mă duc să mă îmbrac în mireasă, să-mi pună popa pirostria pe cap. Nu m-a făcut nici mai... Da, eu știu că câteodată bat câmpii, dar îmi place să vă povestesc câteodată, dacă e cazul, da, anumite lucruri, pentru că avem niște concepții aici în capul nostru foarte, nu că sunt greșite, sunt concepții inventate de religie, de bătrânii noștri, dar nu de bătrânii părinții noștri, ci de străbunici și stră, pentru că dintotdeauna religia a încercat să acapareze ca să ne poată controla. Din punctul meu de vedere, acum dacă există aici foarte mulți religioși și nu sunteți de acord cu ceea ce spun, nu e problema mea. Care e ideea la ce vreau să spun? Că avem aici îndoctrinări foarte mari din punct de vedere religios. Eu când am ales să nu mă mărit la biserică să-mi pună popa pirostria pe cap, nu e pentru că eu nu cred în Dumnezeu. Eu cred în ceea ce eu cred. Eu cred că există ceva mai mare decât noi, dar nu este acel ceva ce ne spune religia. Nu. Da. Nu am crezut niciodată că faptul că popa îmi pune sau nu pirostria pe cap sau îmi cântă sau nu în biserică, căsnicia mea va fi mai bună sau mai proastă. Câți dintre cei care s-au căsătorit la biserică sunt extraordinar de fericiți în relația lor? Eu mi-aduc aminte că foarte mulți prieteni, în toți acești ani care îi am și eu, întotdeauna ne-au spus mie și soțului meu, hai că vă cununăm noi, Măi, acum 3 zile am primit aceeași ofertă. Trebuie să, vrem să fim nașii voștri, hai să vă cununăm. Vă trebuie nași mai tineri, mi-a spus o prietenă intimă de-a mea, că vor să ne cunune și nu simt nevoia să mă cunun. Asta nu înseamnă că nu am o căsnicie solidă și fericită, pentru că nu mi-o face popa care îmi cântă la biserică. Mi-o fac eu singură. Bine, eu și partenerul meu, bineînțeles. Și aici vreau să ajung.
Vorbim despre o căsnicie în care avem concepția, pentru că așa ni s-a spus întotdeauna și asta o știm cu toții, te bate, te înșală, nu vine acasă, e bărbatul tău. Asta e. Femeia e victimă. Femeia trebuie să tacă și să înghită. Bine, în ziua de azi și bărbații. Dar ce concepție ai în capul tău? Pentru că tu aici trăiești într-o relație în care te îmbolnăvește, care te trage la fund, în care ai fost umilit, trădat, mințit și așa mai departe, și rămâi în această căsnicie doar pentru că popa ți-a pus pirostrăile și nu cumva să zică Gheorghița și cu Vasilica că, vai Doamne, ai 60 de ani și te-ai divorțat. Ce să-ți povestesc? Care sunt concepțiile tale în legătură cu asta? Avem atracție și încredere aici și factori religioși. Dacă tu ai trecut printr-o trădare și umilință și așa mai departe, ce am spus mai devreme, ce încredere? Cum mai recuperezi tu încrederea? Cum te ajută pe tine în cazul ăsta popa sau Dumnezeu sau cine vrei tu să te ajute? Cine poate să rezolve o problemă de trădare și de neîncredere ca relația să funcționeze pe mai departe? Cine poate să mai aprindă flacăra, atracția între voi doi în momentul în care știi că a fost în pat cu altcineva? Cum se rezolvă lucrurile astea? Are legătură religia? Are legătură diferențele astea? Pentru că poate partenerul este unul care zice eu sunt bărbat, da? Îmi cer scuze, dragi bărbați. Nu doar despre voi e vorba, și femeile. Sunt multe femei care într-adevăr zic, păi eu nu pot să trăiesc doar cu tine. Mai sunt și de-astea care vor și încă unul și încă unul și așa mai departe, da? Concepțiile între voi doi sunt diferite. Tu crezi în căsnicie, cealaltă persoană crede că dacă e atrasă fizic de altcineva, are dreptul să facă, să înșele. Și aici e o chestiune de încredere, nu mai există încredere în voi. Cum se rezolvă lucrurile astea dacă au existat trădări continue? Nu te ajută nici Dumnezeu, nici nimeni. E vorba despre tine. Tu poți să trăiești în condițiile astea doar pentru că ți-ai pus pirostrile și uite aici, Ginerica și Mireasa, da? Sau ai de gând odată să ieși din infernul ăsta și să te eliberezi și să pleci, să-ți vezi de treaba ta și să-ți cauți, să te iluzionezi din nou că există persoane care iubesc cu adevărat în viața asta și care caută într-adevăr o echipă. Nu știu, întreabă-te. Pentru cei singuri, vă simțiți atrași de cineva care este de o altă religie. Poate este căsătorită această persoană. Mare grijă. Dacă știți că există pericolul să fie căsătorită, vezi de treaba ta. Aici ca și cum ți se spune să ai încredere că o să-ți treacă focul. O să-ți treacă jarul de pe tine gândindu-te la acea persoană de acea naționalitate, cine o fie, care mai e și căsătorită. Da. Dă-i drumul, nu fi... Vezi aici pentru voi cei singuri e ca și cum nu fi cel care se bagă într-o căsnicie, îmi vine să zic. Dă-i drumul acestei persoane, lasă-l să-și trăiască, lasă-o pe această persoană să-și trăiască viața de familie, tu îndepărtează-te. Caută-ți partenerul tău, nu lua partenerul altuia, îmi vine să zic. Nu știu de ce simt să transmit doar acest mesaj. Nu e pentru toată lumea, da? Această etalare mă refer.
Aici e ca și cum ți se spune, tu crede că vei putea atrage persoana cu care să construiești o relație cu adevărat. Da? Crede și se va întâmpla. Dar nu te băga în relație cu nimeni care are deja o relație. Nu e pe acolo drumul. Nu. Interesant. Avem, cum îl cheamă pe ăsta? Renul. Cred, nu știu. Da, nu știu dacă e neapărat un ren. Are față de ren aici și moose în engleză. Alse în spaniolă. Nu știu ce să zic, dragii mei. Da, eu îl văd ren așa, uite. Cred că e ren, nu? Și vorbește despre acceptare și excentricitate. Excentricitate. Da, iar mă bâlboi aici pe românește. Poate că e cazul să începi să vezi că există în tine un excentric, dacă vrei, da? Și ar trebui să accepti această parte din tine. Excentric poate însemna, poate vorbi de mai multe feluri de excentric. Nu este doar, vezi, Doamne, că sunt așa ciudat și mă îmbrac nu știu cum. Nu e doar despre partea fizică, da? Tu știi care e partea ta aia excentrică. Accept-o. E a ta. Face parte din tine. Avem oceanul, distanțe și călătorii. Pentru unii dintre voi poate trebuie să faceți o călătorie. Și avem ursul, forță și inteligență. Wow! Avem partenerul aici, iubitul, soțul sau căsătoritul aici, sau căsnicie. Vorbim aici despre pentru unii dintre voi. Dacă vorbim despre cei care aveți o relație, vorbim aici despre, dacă de la început toate aceste cărți ne-au spus că tu e momentul să începi o nouă viață, să te readaptezi, să dai drumul acestei relații cu acest trădător, de exemplu, și să-ți cauți din nou, să înveți lecția și să cauți persoana cu care să faci cu adevărat o echipă. Pentru voi aici este nevoie de acceptare, de distanță, acceptare că s-a terminat relația și că nu-ți rămâne altceva decât să dai drumul acestei persoane, dacă nu vrei să mai suferi, bineînțeles, că ai acolo 5 de cupe, că te jelești, dar nu faci nimic. Și aici vorbim să-ți recuperezi puterea personală, da? Să te repui pe picioare. Ești o persoană inteligentă, dar ești o persoană care stai foarte mult și te lași trasă în jos pentru că nu iei decizii să dai drumul a ceea ce nu îți mai este de folos în relația ta. Faptul că aici avem căsnicia, de exemplu, sau bărbatul sau, mă rog, soțul, soția, ne poate vorbi despre asta. Acceptă că nu este o excentricitate, îmi vine să spun, atenție, să te desparți la nicio vârstă. Nu are importanță. Cred că despre asta e vorba. Hai să vedem ultimile 3 mesaje pentru voi. Nu știu dacă e pe placul vostru ce am văzut aici. Este o poveste întreagă a unui grup redus de balanțe. Avem copacul. Lasă-l să plece, ți se spune. Lasă-l să plece. E un copac în flăcări aici.
Nu mai plânge. Nu mai plânge că s-a distrus. Nu mai plânge că s-a făcut scrum tot. Ai pierdut, e adevărat. Poate ai pierdut timpul mai mult decât orice altceva. Tu știi. Dar lasă-l să plece. Preia controlul asupra propriei tale povești. Ce poveste îți spui tu ție? Dacă are legătură cu ce am spus aici mai devreme despre religie, vezi, revizuiește-ți un pic povestea. Sau despre faptul că ai o vârstă și nu te poți despărți la vârsta asta, că vezi, Doamne, ce zice Gheorghiță și Lenuța. Revizuiește-ți povestea și preia controlul. Pentru că realitatea este care este. Da? S-a terminat ceva aici, e de mult în flăcări, e de mult pârjolit. Pentru ce mai ții de el? De ea, de această situație. Și avem prințesa care vine cu următorul mesaj. Poți să fii propriul tău cavaler. Nu ai nevoie de nimeni care să te salveze din acest castel. N-ai nevoie de nimeni. Nu depinzi de nimeni care să îți zică hai cu mine că te salvez eu. Nu ai nevoie de un erou. Tu ești propriul tău erou. Tu ești cel care trebuie să facă pe viteazul în cazul ăsta și va trebui să știe să dea drumul acestei situații, acestei persoane. Pentru că nu faci decât să te pârjolești, nu faci decât să trăiești trist. Da. La capătul cărților avem, cum se numește, farul. Farul ăla de pe mare, știi? Când vapoarele se ghidează, să știe unde-i țărmul. Farul. Ai o ghidare, primești o ghidare. Și aici avem, pe acest tablou, e foarte frumoasă această imagine. În acest tablou e o frază care spune nu te subestima niciodată. Da? Ți-a rămas în cap, da? Și aici jos avem un alt mesaj care spune nu avea niciodată dubii de cât de mult valorezi, care înseamnă același lucru. Dar sunt două fraze cu cuvinte diferite care înseamnă același lucru. Ok? Nu mai am altceva pentru tine. Foarte interesant. Vă pup, dragii mei, ne vedem data viitoare. Ciao!